Eu am avut un vis să joc fotbal, să devin fotbalist, în care a devenit târziu, pentru că nimeni nu-mi dădea șansă. De ce? Păi în Brazilia erau cu impresar. Dacă n-ai impresar, dacă nu-mi plătești, nu te ia nimeni. Da. Am fost în mai multe probe, mai multe, ala, juca mai bine decât ceilalți, dar degeaba, dacă n-ai pe nimeni impresar în spatele tău, nu te ia nimeni. Apoi am avut un prieten care a venit la mine în oraș și jucam amator pe vremea respectivă, aveam 17-18 ani și a zis, păi nu vrei să joci la o echipă lângă, în orașul meu? Și zic, da, m-am dus la el, tot amator, și el mi-a prezentat la un antrenor care era la o echipă profesionistă. Uh-huh. Și antrenorul respectiv a zis, nu veni acum, astăzi, că am 40 de persoane în probe. Vino mâine, da, că astăzi îi dau afară o grămadă, și vino mâine. Asta cu o săptămână înainte să începă campionatul. Am dat o probă, am semnat contract, miercuri am jucat titular, clasic. Da. Și de atunci, antrenorul ce povesteam, a plecat și m-a dus cu el peste tot. Și la unul dintre clubul, președinte de la echipa mi-a zis, nu vrei să pleci în România? Cum așa? Și a zis, păi... Președinte brazilian. Din Brazilia, da. Păi cum așa? Păi uite, am un prieten de acolo și caută jucător. Să puțin, vreau să te întreb o chestie, ca o paranteză, cât câștigai în momentul ăla? Poți în momentul ăla vorbesc, deja o să fac transformarea în lei. Da, fă transformarea în lei. În momentul ăla în jur de 6 milioane, 600 de lei. 600 de lei pe lună? Pe lună, da. Ok, da. În și Brazilia? În Brazilia, în care nici nu se plătea. A, nici aia nu se plătea. Nici aia nu se plătea. Deja aveai cât? 20 și... Eu aveam 23 de ani. Cum te descurcai cu 600 de lei la 23 de ani? Păi ce să... Păi stăteam în camin, nu cheltuia cu nimic, mânca la club. Ok. Și nu plătea nimic, adică pentru mine acolo îi strângeam, de fapt. Da. Bun. Un președinte de club din Brazilia ți-a spus nu vrei să vii în România. Da. Și am zis... Păi cât o să câștigi? Așa, de la 600 de lei, să le spun celor care... Mi-aș zis, bă, în jur de 5.000 de dolari. Și zic, păi mâine, când plec mâine sau când? Hai că faci un pașaport, iau bilete și te duci. Da. Bun, am făcut pașaport, am luat bilet și am plecat în România. Fără să știu română, fără să știu engleză, nimic. Singur? Singur, fără părinți. Ai aterizat la București? Nu. Da, că e greu. Așa, zic. Am pierdut s-a interziat zborul în Brazilia, în São Paulo. Da. Am ajuns din Paris cu o întârziere. Da. Pierdut în zbor, nu știa să vorbesc, nu știa nimic. Mamă. Am stat... Erai prima dată ieșit din țară? Da, prima dată. Ok. Am ajuns acolo, am făcut niște legături, m-am dus la informație, la balcon de informație, arătam bilet, uite care treaba. Da. Trebuia să plec în Antalya, la o echipă, era FC Brașov pe atunci. Da. Am ajuns acolo, în Istanbul, îți dai seama că decalase avionul, la fel, am dormit la aeroport, că avionul, am ajuns la 10, avionul la 7 de dimineață. Da. Am luat un zbor către Antalya, am ajuns în Antalya, nu mă aștepta nimeni. Pentru că nu te mai aștepta. Nu mă aștepta. Și ce ai făcut? Am luat o cartelă de aia să sun în Brazilia. Da? Am vorbit cu președintul, uite că nu e nimeni aici, nu mă așteaptă nimeni, ce să fac? Hai că sun una. A sunat pe cei de la FC Brașov, au venit, adică după 4 ore, au venit, m-au dus la hotel, mi-au dat o geantă cu echipament, două seturi de echipament, dar nu știam culorile, cum se zice, cum se scrie. Da. La ora cu tare ai antrenament. Ies afară îmbrăcat în galben. Arătau... Da, mi-ai scris pe un bilețel. Da. La ora cu tare ies afară îmbrăcat în galben, ceilalți are în roșu. Mă întorceam înapoi, mă schimba. Așa.
Și am stat o săptămână. Era Mihai Stoica antrenor. Mihai Stoica. Da. Era antrenor la Fecii Brașov. Da, era Liga 2. Da. Atunci pe vremea aia. Și am stat o săptămână, a venit niște argentinian și m-a chemat la o ședință. A zis că nu se înțelege cu mine și mă trimite înapoi în România. Asta îți spunea prin semne, mă gândesc. Nu, mi-a spus la argentinian, să-mi spună mie. Uh-huh. Am zis ok, nu e niciun fel de problemă.